Salut, sunt Bogdan și să vă prezenta un nou truc. Trucul este unul matematic, unde vi-l arăt după aceea vi-l explic. Aveți nevoie de un pachet de cărți, desigur, amestecați pachetul. Așa. Îi spuneți spectatorului să aleagă o carte, oricare, să zicem asta. Nu mă uit la ea. O arăt dumneavoastră, uitați. Așa. O pun prima carte aici. Tai pachetul. Și încă un pic. Atâta. O fac pereche. Așa. Acum luăm aleator, zicem asta, apoi asta. Așa. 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 Acum să zicem, cartea dumneavoastră a fost 6 de inimă roșie. Nu, n-a fost. Atunci a fost 8 de inimă neagră. N-a fost. Dar ce carte a fost atunci? A fost capa de treflă. Aha. Deci, atunci, P, O, P, E, D, E, T, R, E, F, L, E. Asta era cartea dumneavoastră? Da. Cum am făcut? Imediat. Deci, pentru început luați pachetul, îl amestecați, nu știu ce. Așa, îl amestecați. Vă uitați la prima carte, să zicem, în cazul meu 3 de treflă. Îi spunem spectatorului să aleagă o carte, să zicem asta. Este 9 de inimă neagră, spun să oprim prima carte aici, voi știind că aceasta este 3 de treflă. Tăiați pachetul în felul următor, fără să despărțiți cele două cărți. Așa, și așa, și așa. Mai tăiați odată și gata. Acum faceți perechi. Pe mapă puneți un, ar fi, câte vreți dumneavoastră în prima. Nu prea mult, desigur. Faceți a doua. Cum vedeți treilul de treflă aici, prima carte, schimbați imediat perechea și știți că următoarea este cartea lui, adică 9 de inimă neagră. Faceți, mai puneți câteva cărți peste, iar următoarea scrieți așa, N, O, U, E, D, E, N, E, G, R, U. Celelalte cărți care au mai rămas două, așa, luați cel mai important acum, luați grămada cu cartea a spectatorului, iar cea în care ați pus cartea, puneți-o așa, peste ea, aici. Celelalte grămezi, puneți-le sub. Așa. Iar acum știți, cartea noastră era 5 de trefl, 5 de romb, nu. 2 de romb, nu. Aceeași carte era, întrebați. O să vă spun noul de inimă neagră, desigur. Și faceți. N, O, U, E, D, E, N, E, G, R, U. Uitați. Mulțumesc că acesta a fost trucul. Vă mai aștept cu alte trucuri.